chemarea, dacă vreți, apostolilor să pescuiască. Și dacă ne uităm atenți, se vorbește de două corăbii oprite lângă țărm. Prima corabie este corabia Vechiului Testament, sau vorbim de învățătura prorocească, pe care o găsim pusă ca punct de reper și ca cheie chiar în Duminica Învierii. Doi oameni mergeau spre Emaus vorbind de ale lor, întristați și supărați, și iată că deodată apare un străin care îi întreabă ce vorbesc pe cale, și în timp ce ei vorbeau, l-au întrebat și pe străin: de ce rămâi așa mirat? Tu nu știi ce s-a întâmplat în zilele acestea în Ierusalim? N-ai auzit cum căpeteniile noastre au ucis pe Iisus, l-au răstignit, l-au bătut pe cruce și l-au răstignit pe cruce și el credeam că avea să izbăvească pe Israel, dar se mai spune că și a treia zi era să învieze, și niște femei de-a noastre ne sperie și ne dă fiori când spun că ar fi găsit mormântul gol și au văzut arătări de îngeri. Deci iată cum era privită credința din punctul de moment al vremii. Impactul celor care au văzut 3 ani și jumătate minuni, apostolii, care erau și speriați pe deopotrivă, care erau și spăimântați pe deopotrivă și ascunși de frica iudeilor pe deopotrivă, și temători că acesta n-ar fi cel care îl așteptau ei, pentru că în conceptul iudaic, așa cum este rămas și împământenit, ei întotdeauna și-au dorit, conform Vechiului Testament, să dispară stăpânirea romană din Ierusalim, ei să aibă un împărat al lor, să nu-i mai domine nimeni, să nu mai fie supuși nimănui și să fie liberi. Mântuitorul se legitimează și spune: împărăția mea nu-i din lumea aceasta. Același lucru îl spune și mamei lui Zevedeu, când ea îi cade înainte lui Iisus și îi spune așa: Doamne, dacă tot ai să intri în slavă, adică ai să ai o putere, o mărire, nu-mi dai și mie unul din fiii mei să stea de-a stânga ta și unul de-a dreapta ta? Și Mântuitorul spune: nu este mie a da stânga și dreapta. Stânga este a celor ce greșesc, sau caprele, sau care se aleg iezii de oi, și a doua, dreapta, este dreapta lui Dumnezeu, despre care auzim de multe ori. Și Ștefan, drept fiind și temător și plăcut lui Dumnezeu, a văzut cerurile deschise și pe Fiul lui Dumnezeu stând de-a dreapta Tatălui. De-a dreapta a stat împărăteasa în haină prea înaltă, prea înfrumusețată și împodobită. Deci dreapta este a celor drepți. Deci noi nu știm niciodată locul potrivit fiecăruia, dar știm că Vechiul Testament este corabia care a dus la țărm toată învățătura venirii Mântuitorului, prin faptul că Iisus, când i-a certat pe cei doi apostoli speriați, le-a spus așa: o zăbavnicilor cu mintea și cu inima, n-ați știut că Iisus trebuia să moară ca să învieze? N-ați știut că trebuia să pătimească ca să învie într-o slavă? Și le-a vorbit lor toate Scripturile, de la Moise, de la profeți și de la psalmi până la el. De ce v-am amintit acest lucru? Ca să înțelegeți primul verset care este legat de Evanghelia de azi. Mulțimea se îmbulzea să-i asculte cuvântul, iar el ședea lângă lacul Genizaret și vorbea. Ce a mai văzut Iisus în timp ce vorbea? A văzut și niște corăbi în care pescarii spălau mrejele. De multă vreme m-am gândit că întotdeauna trebuie să existe printre voi și un om care știe ce înseamnă spălatul mrejelor sau pescuitul. Mrejele fiind din câine, pe acum fiind materiale sintetice, în momentul când le arunci în apă și se prind peștii, tot mucusul acela de pește miroase și îmbibă plasa, și dacă nu e spălată, curățată, cărpită, peștele nu trage pentru că dă mirosul ăla uricios pe care îl respinge pe pește. Cam aici noi ar trebui să ne gândim la tot ce este uricios în biserică și nu zidește pe creștin ca el să vină la Sfânta Biserică. Am întâlnit, ați întâlnit, ați citit, ați auzit, ați văzut, s-a discutat, s-a comentat, s-au făcut referiri, s-au făcut aluzii, s-a vorbit pe față de
lăcomia preoților, s-a vorbit de averea bisericii, s-a vorbit de naivitatea oamenilor care vin la biserică, s-a vorbit de naivitatea cu care oamenii se duc și se închină la moaște sau la icoane, s-a vorbit de, dacă vreți, medievalizarea bisericii, rămasă în mediul ăla arhaic de acum 400 de ani. Ce nu înțeleg acești domni sau acești, ca să zic așa, pasageri din biserică sau paralel cu biserica, nu înțeleg un singur lucru. Indiferent cât de grozavă va fi tehnica în lume, nu se va face liturghie pe computer, deci tot din pâine și din vin. Indiferent de tehnică, nu se va face hirotonia decât prin punerea mâinilor și nu va veni Duhul Sfânt prin apăsarea la Enter în calculator. Oricât de tehnic ar fi lumea, niciodată Iisus Hristos și Duhul Sfânt nu va coborî în Sfintele Daruri decât prin invocarea rugăciunii și nici de cum prin vreun programator. De ce v-am spus lucrurile astea? Biserica este obligată să rămână naturală, pentru că cele ce se săvârșesc în biserică sunt de natură divină și au legătură cu naturalul, cu firescul, cu normalul, cu omenescul. Dumnezeescul sau supranaturalul, revelația sau suprarevelația, dacă vreți, ceea ce ține de Duhul Sfânt, nu se schimbă în Scripturi niciodată, pentru că Duhul Sfânt tot de la Tatăl va procede și de acum și până la sfârșitul veacurilor. Nu se va schimba niciodată calitatea de fiu al lui Hristos, pentru că El din Tată s-a născut ca fiu și din mamă suvrem și fiu a rămas și fiu ne este și nouă astăzi, deși ne este Tată, pentru că ne naște și El la rândul Lui din credință și din Euharistie. Și niciodată în biserică nu ai ce să schimbi, pentru că nu poți în locul sfinților de pe pereți nici să pui modele naționale, nici să pui din ăștia marțieni, deci oameni din altă lume, așa cum pretind unii că i-au văzut, i-au auzit, știu că există, îi văd, treaba lor, noi nu-i vedem. Știm că biserica rămâne locul slavei lui Dumnezeu. Dacă luăm liturgica lui Braniște și dacă luăm liturgica lui Vintilescu și alți mari liturgiști, vom găsi că biserica este sinteza Sfintei Scripturii. Altarul este Noul și Vechiul Testament, de la Muntele Sinai și până la Mormântul lui Hristos. Biserica propriu-zisă nu este altceva decât pământul făgăduinței. Sfinții pe care îi vedem pe pereți nu sunt decât împărăția cea cerească, sortită, rânduită, dăruită și hărăzită nouă, și nu avem ce să schimbăm din biserică, ci învățătura trebuie să fie proaspătă dintr-un alt punct de vedere. V-am spus și altă dată, este foarte frumos să-ți arăți talentul și să spui, așa spune Sfântul Vasile cel Mare. Să spună, și în Constituție spune, să nu furi, și fură toți. Așa spune Ioan Gură de Aur, așa spune și Iorga, așa spune și Arghezi, așa spune și Goga, așa spune și Crainic, așa spune și Stăniloae. Noi trebuie să ne axăm în biserică ca învățătura să nu devină o mreajă unsuroasă și plicticoasă, să spunem oamenilor ce vorbește conștiința. În momentul când fiul văduvei din Nain s-a trezit, o să urmeze acum în curând, imediat Evanghelia, sau de nu fi fost. În momentul în care s-a trezit și i-a spus Hristos, fiule, îți zic, scoală-te, el a început să vorbească și a vorbit despre ce se petrece în împărăția lui Dumnezeu. În împărăția lui Dumnezeu nu se cârtește, că așa spunem, precum în cer, așa și pe pământ. În împărăția lui Dumnezeu nu este ură, în împărăția lui Dumnezeu nu este dușmănie, în împărăția lui Dumnezeu nu este răutate, în împărăția lui Dumnezeu nu găsim lene, în împărăția lui Dumnezeu nu găsim dorința nedreaptă de a face rău aproapelui nostru.
Noi ne justificăm sau atunci când vrem să ne acoperim silniciile cu altele mai mari, ne acoperim de legi și paragrafe. Cel mai mare paragraf pe care îl are legea Evangheliei este aceasta, legea dragostei. Toate le crede, toate le iartă, nu se trufește, nu se mândrește, nu caută ale sale, nu ține minte rău, toate le crede, toate le iartă, dragostea nu cade niciodată. Până nu va fi dragoste între oameni pe pământ, și aici când vorbim de dragoste, nu mă refer la iubirea familială sau om cu femeie, soț cu soție, și acolo este o mare taină. Toată lumea crede că este căsătorit sau însurat, dar nu toată lumea este însurat și căsătorit, pentru că și acolo discordanța dintre faptă și taină, adică ceea ce cere taina cununiei și ceea ce se întâmplă în căsătorie, sunt niște discrepanțe exagerat de majore, care n-au făcut altceva decât să arate că 63% din oameni doresc monoparentalitate, adică ori mama își crește singură copilul, ori tata își crește singur copilul, ori s-au despărțit și s-a terminat pentru că gândirea în doi e obositoare. Gândiți-vă dacă în doi e greu să gândești, cum a reușit să sintetizeze puterea și dragostea Sfintei Treimi, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, să lucreze asupra întregii umanități în gândirea în trei. Când doi se raportează la al treilea, oricare ar fi ei. Dacă Tatăl și Fiul se bucură, lucrează Duhul, dacă se bucură Duhul și Fiul, lucrează Tatăl, dacă se bucură Duhul și Tatăl, lucrează Fiul și așa mai departe. Spune Părintele Stăniloae, legea iubirii, la început a fost iubirea, Sfânta Treime, sau la început a fost iubirea. De ce v-am explicat lucrul ăsta? Și Evanghelia de astăzi merge pe același calapod, pe aceeași idee. Deci, pescarii erau coborâți din corăbii și spălau mrejele. Ce am putea noi spune despre acest aspect, că pescarii erau coborâți din corăbii? Simplu. Deci noi nu suntem făcuți să stăm numai în biserică, în fața Sfintelor Icoane, sau numai acasă cu ceaslovul în mână, sau numai în fața icoanei cu lumânarea aprinsă. Nu! Tu trebuie să fii deopotrivă omul firesc, cel care se mișcă în societate, trebuie să fii omul moral al societății, omul intelectual al societății, omul gospodar al societății, omul familist al societății, specialistul societății, pentru că în momentul în care ai un jurist bun, ai legi bune, în momentul în care ai un doctor bun, ai sănătate perfectă, în momentul când ai un farmacist bun, ai medicamentația sănătoasă, în momentul când ai un brutar bun, ai pâinea bună, în momentul când ai o moașă bună, ai copii sănătoși, în momentul când ai un tramvai bun, n-ai accidente și așa mai departe. Deci trebuie să fii deopotrivă și specialistul societății și trebuie să fii și creștinul din tine. Aceasta este cununa care vine să strălucească toate aceste fapte ca să se împlinească ceea ce spune în Scriptură. Dacă credința n-are fapte, este moartă, deci tu nu poți să fii un bun credincios, să fii ticălos, n-ai cum. Dar și deopotrivă nu poți fi un bun practician și să fii lepădat de Dumnezeu. De ce? Pentru că atunci faptele tale moarte sunt. Nu poți să spui, eu fac fapte bune din inerție. Chiar dacă le faci cu scopul la dragostea apropielui tău și tot la Dumnezeu te raportezi că fiecare om e chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Deci coborârea din corabie și spălarea mrejelor nu este altceva decât pasul de la studiu care începe din clasa 1 și până la ultimul studiu universitar, de la studiul rugăciunii Tatăl nostru până la ultima filocalie sau viață de sfânt sau carte de învățătură și de la studiul primei experiențe, oricât de mici ar fi ea, să spunem, măturatul prin ogradă, până la cea mai sofisticată faptă bună, salvarea unui om în caz de accident, acordarea primului ajutor, să punem jertfa pentru aproapele. În tot ce faci, trebuie să-L raportezi pe Dumnezeu. Și v-am mai spus și altă dată, toți mari specialiști, toți mari oameni grei ai bisericii, toți oamenii mari grei ai societății, au fost niște mari credincioși. Așa a fost un Părintele Stăniloae, așa a fost un Părintele Cleopa, vedeți, noi obișnuim să spunem, da, Părintele Cleopa, de ce nu s-au mai născut vreo 10 de Părintele Cleopa? Că doar model aveam. Sunt daruri, sunt harisme,
Sunt talente dăruite de Dumnezeu pentru echilibru societății. De ce nu s-a mai născut vreo 10 de Arsenie Boca? De ce nu s-a mai născut vreo 10 de Arsenie Papacioc? De ce nu s-a mai născut vreo 10 de Sofian Boghiu? De ce nu s-a mai născut vreo 10 de Paisia Ghioritu? Pentru că Dumnezeu a lăsat din generație în generație și din timp în timp să existe aceste lumini care să ne fie nouă ca un reper și ca un far, deci ca un far, în învățătura cea sănătoasă. Deci, spălarea mrejelor este înnoirea permanentă, noi o numim în societate perfecționare. Zice, mă duc la studii de perfecționare, mă duc să dau un examen de titularizare, mă duc să dau un examen de grad, mă duc să dau un examen de specialist, mă duc să dau un examen de, spuneți voi când te duci la judecătorie, de magistrat, mă duc să dau un examen de înaltă calificare, mă duc să dau un examen pe post. Ei, aceste reexaminări și examinări și para-examinări arată că omul este într-o perfecționare continuă și așa cere și Scriptura ca mreaja să fie permanent spălată. Dacă apostolii au spus oamenilor, bărbați frați, noi l-am văzut pe Hristos cel înviat, noi nu mai putem repeta după ei că noi nu l-am văzut. Noi am văzut doar lumina cea adevărată, am primit Duhul cel Ceresc, am aflat credința cea adevărată, nedespărțitei Sfintei Treimi, închinându-ne că aceasta ne-a mântuit pe noi. Cântăm aceasta la sfârșitul liturghiei, când preoții l-au făcut pe Hristos euharistic în potir din pâine și din vin, adică l-au născut, l-au chemat pe Duhul Sfânt să prefacă, nu spune schimbare, că nu există termen de schimbare, substanța este aceeași pâine, firea este aceeași pâine, dar realitatea este altceva, Dumnezeu. Vinul este aceeași fire, este vin, sângele are aceeași fire, are vin, dar este sânge. Deci lucrul acesta se numește preschimbare sau prefacere. De ce v-am explicat lucrul ăsta? Această înnoire care vine în Duh, o găsim și în Apocalipsă, când spune că va fi un cer nou și un pământ nou. Când vorbim de cer nou, să nu vă închipuiți că o să fie alte stele și alți nori, ci noi vom fi deasupra norilor și deasupra stelelor la cerurile cerurilor și apa cea mai presus de ceruri, despre care Apostolul Pavel vine și ne spune, urechea nu poate pricepe, mintea, gura nu poate vorbi, limba nu poate rosti, ochiul nu poate vedea. Cele ce om nu a văzut, minte de om și ochi, fire omenească, nu a văzut. Acolo, în lumina cea pururea fiitoare, nu există nicio umbră de schimbare. Deci, pe de o parte, înnoirea mrejelor este și în familia noastră, când v-am mai spus și altă dată, acea carență, dacă vreți, care este ca o întrerupere, dacă vreți, de curent, când femeia obișnuiește să spună, da, de bărbat mă las, de Dumnezeu nu, n-ai să te lași de niciunul. Bărbatul ți l-a dat Dumnezeu și jumătatea ta, Dumnezeu este totul și întregul nostru și ne-a creat pe noi. Deci nu poți de unul să te desparți și pe celălalt să-l lași. Când spune Scriptura că ce-a unit Dumnezeu omul să nu despartă, apoi tu nu mai ai voie să indisolubilizezi o taină pentru motive mofturoase. Cineva a zis, dar cine stă să rabde o viață suferință? Dar cine stă să rabde o viață durere? Dar cine stă să se nenorocească? Nimeni nu stă. Dar biserica vine și spune așa, să te ferești de văduvele cele tinere, zise credincioase, care fac sminteală. Adică ce înseamnă? Femeile ușoare de ocazie sau de trotuarele, mai spune. Pentru că dacă te-ai despărțit și ești o femeie demnă, dacă te-ai despărțit și ești o femeie singură, dacă îți crești copiii în frica și în certarea Domnului, dacă ești o doamnă morală și vine și te cere în căsătorie un bărbat liber care a murit soția, tu n-ai făcut un sacrilegiu că te-ai măritat. Ai făcut un sacrilegiu dacă până la pensionarea de virtuți și simțuri, ca să nu folosesc un termen din ăsta lumesc, n-ai încercat cam jumate de sat.
Adică în căutarea unei jumătăți ai găsit toate pătrimile posibile. Deci trebuie să înțelegi că nu poți să-l condamni pe musulman pentru harem, cât și bărbați au harem de femei și femei au haremuri de bărbați. Adică dacă noi ne dovedim a fi creștini, ne aducem aminte că din coasta lui Adam s-a scos o singură femeie, Eva s-a chemat ea, și aceea este cea care este moștenitoarea vieții neamului omenesc, sau femeia creștină a bisericii, femeia socială, mama universală, gospodina universală, preotul universal, că mama educă copiii și îi învață rugăciunile în familie, ei revine aceasta, și ea este deopotrivă și adevărul universal, pentru că ea este păstrătoarea valorilor și tradițiilor, indiferent că e casa ei, satul ei, orașul ei și așa mai departe. N-ai văzut bărbați mergând să înveți obiceiuri și tradiții bisericești, femeile știu cum să coacă, cum să îngroape, cum să boteze, cum să cunune, cum să mărite. Deci este datoria lor sacră de a fi acele femei ale templului, cum aveam în Vechiul Testament, văduvele Vechiului Testament, care veneau și slujeau biserica. Trecând mai departe și lăsând mrejele deoparte, și când vorbim de mreje, ne și gândim la ceva în care te poți prinde, învățătura aceasta înnoită și spălată trebuie să fie atât de convingătoare, încât să simți nevoia să te atingi de mreajă, că altfel nu te mai prinzi niciodată. Și cea mai mare mreajă sau cea mai mare virtute care poate face pe om să se prindă în mreaja credinței este mireasma Duhului Sfânt. De aceea când începem o slujbă în biserică, punem tămâia în cadelniță, preotul își ia epitrafirul și trece frumos și cădește toată biserica cu tămâie, spunând, trimite, Doamne, Duhul Tău cel Sfânt și binecuvintează tămâia aceasta, primind-o în jertfelnicul cel mai presus de ceruri, într-un miros de bună mireasmă duhovnicească, trimițându-ne nouă Duhul Tău cel Sfânt. Deci, în momentul în care Duhul Sfânt te convinge că rugăciunea e un parfum, credința e un parfum, viața duhovnicească e un parfum, viața sfinților e un parfum, un balsam. Așa cum alergi într-o consignație să cauți mirosul cel mai plăcut pentru haina ta, pentru părul tău, pentru delicatețea și finețea vieții tale, așa trebuie să știi să cauți și delicatețea acestui parfum duhovnicesc care să te îmbete de mireasma lui Dumnezeu și tu să poți să fii un bun creștin. Asta n-aș putea să spun că nu există, pentru că dumneavoastră știți mai bine între voi credincioșii acele persoane care spun, Domnule, n-am nevoie de nimic, eu dacă mă duc și mă rog sau mă duc la biserică, sunt mulțumit și n-am nimic de obiectat. Adică sunt oameni care în așa măsură s-au dedicat bisericii, nu din prostie, nu din incompetență, mereu îmi place să pun accent pe lucrul ăsta, că se crede că a fi ortodox sau creștin înseamnă să fii puțin înapoiat. Înapoiat sunt cei ce nu înțeleg creștinismul. Sunt atât de frapați, sau vorba unei doamne pe care am spovedit-o cu ani în urmă, și a murit frumos în ziua de Crăciun, citim psaltirea când trăgea clopotele de liturghie, ea îmi spunea când trăia, nu vreau niciun dar de la Dumnezeu, n-am nevoie de nimic. Când noi muri, poate să mă îngroape așa în pământ, goală, cum m-am născut, că eu nu țin la tradiții de astea. Dar nimeni nu știe ce înseamnă rugăciunea. Și ea, având cancer, stătea pe pat și spunea așa, dacă Dumnezeu mă iubește, trebuie să-mi dea un semn și să mă ia la zi mare. Și atâta convingere a avut, că își citea psaltirea în ziua de Crăciun și a simțit deodată la ei lor, la copii, să le spună, deschideți fereastra, că gata, au venit după mine, plec. Ăștia n-au văzut nimic, au zis că bătrâna aiurează. I-au deschis geamul, trăgeau clopetele la biserica din cartier și ea, cu psaltirea în mână, s-a dus, a plecat. Deci, acești oameni sunt oamenii de care are nevoie biserica, și sunt oamenii care sunt convins că iubește Dumnezeu și pot completa câte un loc în rai. Aceștia sunt cu adevărat oamenii care au gustat din mreaja cea nouă și spălată, peștele învățăturii, pentru că peștele e simbolul jertfei. Urcându-se în una din corăbii Iisus, nu altcineva, care era a lui Simon,
a depărtat-o de la țărm și Iisus învăța din ea mulțimile. Și vă veți întreba oare ce reprezintă acest gest de a te depărta cu corabia puțin de la țărm. Ce știm noi despre orice țărm? Că e puțin în pantă, puțin înclinat. Dacă vorbești la baza țărmului, cei de sus nu pot să audă. Dacă depărtezi puțin corabia, ca să vedeți s-a inventat sau cum s-a urzit stația de amplificare, ca să vedeți că undele vin în sprijinul lui Iisus și împlinesc poruncile gamma care le face astăzi difuzorul și curentul electric, depărtând puțin corabia de la țărm și vorbind de pe corabie care este mai depărtată de mal, apa, care difractează orice sunet, nu-l lasă să se estompeze, făcea ca un ecou și cei care ascultau de pe mal auzeau predica ca la un megafon. Ăsta era scopul cu care corabia s-a depărtat puțin de la țărm, dar mai are și un rol duhovnicesc, adică în momentul când ești legat de pământ, ești pământesc. În momentul când ești pe apă și mergi ca pe uscat, ești Dumnezeu. Corabia este invenția minții omenești, care dacă o pui pe apă, plutește. Plutește datorită faptului că are niște principii fizice și acelea sunt lui Dumnezeu. El mișcă totul și forța și puterea și mișcarea sunt date de Duhul Sfânt, de viața în Dumnezeu. Când a încetat a mai vorbi, a zis lui Simon să arunce mrejele și să pescuiască. Deci e firesc odată ce predici, cum spune și Faptele Apostolilor, în prima zi s-au convertit când a vorbit Petru ca la 3000 și a doua zi când a vorbit Petru și a predicat s-au convertit ca la 5000 și biserica creștea și se întărea cu Duhul. Mergem mai departe să vedem ce se întâmplă la pescuire. Simon i-a zis, învățătorule, toată noaptea ne-am trudit și nimic n-am prins. Vedeți, primul semn care ne face atenți este pescuitul noaptea. Ce înseamnă are pescuitul noaptea? La noi în Sfânta Scriptură e un act istoric petrecut atunci, că fiind liniștită Marea Genizaretului sau Marea Galilei, care ați fost la Ierusalim, că acolo se petrecea la Capernaum povestea sau spre ținutul Ghergesenilor, pe malul celălalt sau pe Magdal, pe partea asta altă, cum mergi spre orașul lui Tiberiu, la Tiberias. Deci, pescuitul noaptea era vorba de liniște, dar aici pescuitul noaptea reprezintă faptul pe care îl sesizează Sfântul Nou Teolog, Simeon Nou Teolog în Filocalea 8, când spune: oamenii neexperimentați când se avântă în lucruri înalte sunt ca cei ce merg noaptea pe întuneric și nu știu unde merg. Același lucru îl aveau și apostolii. Deși ei vreau să prindă pește, deși ei voiau să vâneze, să-și umple mrejele cu pește, să-l sare, să-l usuce și să aibă traiul de zi cu zi, în mreje nu s-au prins nimic. Nu s-a prins nimic, după cum și în învățătura noastră ortodoxă, deși biserica investește în pictură, în construcția bisericii, în locașul de cult, în preotul pe care îl slujește, acesta fiind incompetent sau nevrednic, biserica stă goală. Și auzi pe unii oameni, lasă-mă cu preotul din satul ăla, are 3 babe în biserică. Aia nu este incompetența lui Dumnezeu, este incompetența slujitorului lui Dumnezeu, care a reușit să facă dintr-o biserică o sperietoare a satului și nu o oază de verdeață, cum spune psalmistul, să vină omul ca cerbul la izvorul apelor și să se adape. Deci, acela n-ar trebui titularizat, ci ar trebui schimbat. Atâta timp cât nu ești competent ca în casa lui Dumnezeu să menții viața cerească, atâta timp cât nu ești competent să nu-ți faci de râs Hristosul pe care îl propovăduiești și îl slujești și îl umilești în fața credincioșilor necredincioși sau prin comportamentul și învățătura ta îl rușinez pe Dumnezeu, că așa spune, cine se va rușina de mine aici și de Evanghelia mea și eu mă voi rușina de el când voi fi în slava Tatălui cu Sfinții Îngeri.
Deci, în asemenea situații, se cere încă o dată o repescuire, așa cere astăzi Hristos, și spune așa: noi deși n-am prins nimic, adică deși m-ați spus să predic, deși m-ați spus să slujesc, m-ați spus să fac liturghie, să fiu preot în satul acesta, satul e pustiu, biserica e pustie, oamenii n-au nicio treabă cu Dumnezeu, asta e doar părerea ta ca incompetent slujitor, iată că după cuvântul lui Dumnezeu, voi mai arunca odată mrejele. Și atunci episcopul relansează un alt slujitor pe care îl prezintă comunității, care vine și dă girul certitudinii și stârpește gheața și latența din locul respectiv și biserica devine viabilă și devine la scopul ei sacru pe care îl are în societate. Nu să spele creiere, nu să-i facă pe oameni medievali, nu să-i transforme pe oameni în reptilieni, nu să-i transforme în sclavi, nu să-i transforme în pupători de moaște, sau ce mai comentează ăștia când aruncă cu noroi, ci să-i transforme în oameni conștienți de voia lui Dumnezeu asupra lumii. Vedeți cum fierbe planeta? Și nu fierbe de mult. Fierbe de când toți ne-am găsit noi așa deștepți să votăm și să ne aruncăm noi cu capul înainte și să spunem că da, e voie să se căsătorească gheii între ei. Ia că a început și Dumnezeu să le trimită rezultatele. Foc, ați văzut pe la diferite locuri, război, neînțelegeri, tulburare, necazuri, probleme, atentate, tot felul de nenorociri. De ce? Ape, secetă, boală, nenorocire, ca să ne arate că nimic nu se face fără Dumnezeu pe pământ. Și va continua. Are Dumnezeu vargă, că așa spune psalmistul David, certa voi cu toiag fără de legile tale, și iarăși undeva mai spune, cred că Zosima Pascal, într-o carte, Sfârșitul omului, dar scrie și la Apocalipsă, că la vreme de apoi, dracul va înșela și pe cei aleși, adică va putea înșela și pe om, după cum o și face. Deci, prelatul Bisericii Catolice, Papa Francis, patriarhul întregului catolicism, a dat o declarație din aceasta publică, de pildă, în care a spus că evoluționismul și Big Bang-ul sunt două teorii care confirmă creația lumii, uitând că în versetul 1 de la Ioan spune: cuvântul era la Dumnezeu și Dumnezeu era cuvântul, prin care toate s-au făcut și fără de care nimic nu s-ar fi făcut. Și explică el de ce susține această teorie marele prelat și spune așa: păi dacă ar fi totul din nimic, cum ar apărea Dumnezeu ca un magician cu o baghetă magică care face minuni, adică toate aceste scamatorii, să apară oameni, să apară plante, să apară așa. Și atunci, pufnindu-mă râsul când am citit materialul și era destul de vast, se ținea într-o conferință din asta internațională, unde fusese invitat marele prelat, și la care el spune, numai așa se explică că și Dumnezeu este de față. Al reduce pe Dumnezeu la statutul de inginer, care spune din când în când: da, bimbengule, îmi place ce iese din tine, sau da, evoluție a lucrurilor, îmi place cum evoluez natura pe care eu am creat-o, dacă ar fi să o luăm așa, pentru că atunci îi luăm statutul de creator. Sunt de acord cu voi, eu mă pun să mă odihnesc, când mă trezesc voi mai zici un da. Nu e chiar așa. Deci, în primul rând, ceea ce noi uităm, sau știința uită, tot ce este viu pe pământ este din sămânță. Codul genetic este în Duhul Sfânt și în mâna lui Dumnezeu. De-aia și peste 2000 de ani din fasole iese fasole, și din oaie, oaie, și din capră, capră, și din pisică, pisică, și din vacă, vacă, sau din floare, floare. Și tot datorită voiei lui Dumnezeu, nu putem să lăsăm inexplicabil un lucru. Dacă materia se transformă printr-o explozie Big Bang,
Sufletul în urma cărui Big Bang a apărut, că e de natură divină. Cum s-au creat îngerii care sunt nematerialnici, cum s-au creat heruvimii, serafimii, arhanghelele, domniile, stăpâniile, puterile, cetele, scaunele. Cum s-au creat? Că ele nu sunt materie, sunt în afară, că așa spune Făcătorul cerului și al pământului. Cum s-a creat cerul nevăzut de către Big Bang-ul care nu poate explica crearea văzutului? Sau cum poate evoluția să ne facă nouă explicația plecând de la o simplă premiză? De ce animalele mugesc sau scot sunete, iar oamenii au și rațiune, și inteligență, și vorbesc? Cum a făcut această evoluție ca omul să fie singura făptură care poate vorbi, raționaliza, înțelege și gândi, să aibă putere inteligibilă? Ce a făcut această evoluție? Unde a fost clicul respectiv? Și celelalte nu. Deci, vedeți, nu facem altceva decât prin ceea ce facem să demonstrăm că nu ne putem conforma Sfintei Scripturi și nu ne putem conforma celor trei mari taine. Aseitatea lui Dumnezeu, când El știe ce se întâmplă odată pe tot pământul în aceeași clipă, că de asta e Dumnezeu, prezența sau omniprezența lui Dumnezeu în toate, ca și creator și prin energiile necreate, și aici mi-am dat seama ce înseamnă lacuna lipsei din teologia apuseană a energiilor necreate a Duhului Sfânt al lui Palama. Când tu nu înțelegi energiile Duhului Sfânt cum lucrează, cum poți să-L închipui pe Dumnezeu atotputernic? Deja din start ai pierdut atributele. Și apoi, a tot înțelepciunea lui Dumnezeu care le cuprinde pe toate și pe noi. Pentru că ce în cap la noi e de la Dumnezeu. Noi n-am primit nimic de la noi. S-a aplecat Dumnezeu cu suflare de viață și asupra omului, a suflat asupra lui și l-a făcut om cu suflet viu. Asta înseamnă sufletul viu, să vorbești, să raționezi și să înțelegi. Să nu fii în rând cu purcelul și cu cățelul care măcăie, zbeară, gropăie. Trecând mai departe de această chestiune, mergem la ceea ce s-a spus. După cuvântul tău voi arunca mrejele. Deci, vedeți, noi vorbim aici de o Evanghelie a cuvântului, nu a pescuitului. Pe noi nu ne interesează că ăia pescuiau pește, s-o mai fi prins de mii de ori și deopotrivă pește nu s-o mai fi prins de mii de ori. Acum nu se mai pune problema peștilor pentru că avem pescadoare care știu să-i atragă cu unde magnetice și să-i învârtească, să-i zăpăcească și scoate câteva toni odată. Nu asta e esența. Pe noi ne interesează că s-a aruncat mreaja după cuvântul tău. Ce înțelegem de aici? Mergând învățați toate neamurile, botezându-le și învățându-le câte v-am spus eu vouă, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Adică ce a putut face Duhul Sfânt pentru lume, ce a putut face Tatăl pentru lume, atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că pe Fiul Său l-a dat la moarte. Și ce fel de moarte? Moarte pe cruce. Și iarăși, atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, încât pe unicul Său Fiul l-a dat la moarte pe cruce, ca noi să avem viață veșnică. Și ceea ce a viață veșnică? Ca lumea să te cunoască pe tine singurul și adevăratul Dumnezeu și pe Iisus Hristos pe care L-ai trimis în lume. Vedeți cât de concentrată este taina și teologia cuvântului? Deci când vorbim de cuvântul, vorbim de toate, fără de care nimic nu s-ar fi făcut din cele care s-au făcut.